A fost un joc strâns. Mingea se află la mijlocul terenului acum. Iată cum se lansează. Oh, ce lovitură urâtă! Evident. Clar, Masterson taking no prisoners acum. Jucătorii protestează în timp ce medicul intră pe teren. Da. Jones nu arată prea bine. Oare e momentul intrării pe teren al lui Mark Watt? Cel care într-adevăr shake the opposition up. E clar, va fi o schimbare. Doamnelor și domnilor, va intra numărul 10, Mark Watt. Se vede clar efectul pe care l-are un adevărat heavyweight player. Jeffrey execută lovitura liberă. Oh, he shanked it. Interceptează Rogers. Superbă de posedare a lui Mark Watt, doamnelor și domnilor. E clar, nu a irosit nicio secundă de când a intrat pe teren. Țâșnește spre careul de 16 metri. Jocul devine periculos. Mitralierele lui scuipă în continuu. Excelent! Hot leather football there! E singur. Oh, iată că l-a sent in the other way. Ce gol fantastic! Ce se întâmplă? Arbitrul nu e foarte sigur. Da, bolborosește ceva acolo. Cred că s-a răzgândit Clive. Și iată și fluierul. Incredibil!